Fecioarele mele frumoase, ce faceți, dragii mei? V-a fost dor de mine? Astăzi facem etalarea lunii octombrie, etalare generală unde vom scoate două cărți în plus ca provocare și surpriză pentru luna octombrie și bineînțeles că această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Fecioară. Hai să vedem cum se prezintă luna octombrie. Pentru celelalte zodii, pentru unii mai complicată, pentru alții un pic mai lină, să zicem așa. Wow, energia ta este nebunul. O energie, mie vine să spun eliberată sau eliberatoare, numește-o cum vrei, cumva fără bagaj. E un soi de renovare a energiei. Fecioara e un pic mai miserupistă, că îmi place mie să glumesc cu acest cuvânt. Mi se pare extrem de interesant pentru fecioare, pentru că fecioarele trebuie să dețină un anume control și aici nu există niciun soi de control, aici este dezlegare, dezlegare la de toate. Fecioara se își dă voie să experimenteze, este pregătită pentru o nouă etapă din viața ei, sau poate nu neapărat că e pregătită, ci pur și simplu acceptă o energie de nou început cumva, acceptă noutăți. Foarte tare. Situația 8 de bâte. Bun, poate că în luna octombrie pentru voi vin multe mesaje, vin către voi multe mesaje legate de poate o situație care se repetă în viața ta sau poate ți se arată modul în care tu comunici anumite lucruri. Interesant. Hai să mai scoatem o carte, să vedem un as de bâte. Ok, aici vorbim de un nou început, dragii mei. Dacă tu ești pregătit să o iei de la zero sau ești pregătit să te deschizi către, măcar să te deschizi, da? Vorbim că în luna octombrie vin informații către tine. Aceste informații au legătură cu faptul că tu în trecut ai vrut să o iei de la zero cumva, însă te-ai tot învârtit într-un cerc. Ajungeai în același punct. Începeai ceva nou, dar ajungeai în același punct. Aici, ca și cum în luna octombrie, vin niște informații care să-ți arate faptul că te învârtea la asta în cerc. Da? Poate fi foarte pozitiv ceea ce vedem aici. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre, nu știu, cu surle și trâmbițe, fecioara ia decizia să se reîntoarcă acasă, de exemplu, în cazul în care sunteți în alte țări, sau să plecați din țară, în cazul în care sunteți în România și vreți să o luați de la zero, dar în altă parte. Poate fi vorba nu neapărat de surle și trâmbițe, poate fi vorba despre faptul că tu vei da vestea celor de acasă și te vei hotărâ, nu știu dacă neapărat plecarea se poate sau reîntoarcerea se poate întâmpla în luna octombrie, însă este ca și cum punctul zero, da? În care poate acum iau decizia, poate acum încep să mă informez, poate acum, nu știu, ceva e nou aici, da? În mintea ta, 2 de cupe. Da, important e că nu ești singur. În mintea ta păstrezi pe cineva, îndrăgostiții și cavalerul de monede. Ca și cum această nouă viață, acest nou capitol, acest nou drum, nu vrei să-l faci singur. Există cineva în viața ta, ori dacă e vorba de că aveți o relație, este partenerul tău de viață, dacă nu ai o relație, este cineva pe care tu îl păstrezi în mintea ta, ca și cum este persoana cu care eu mă văd. Mă văd pe viitor, mă văd în acest loc cu persoana asta, mă văd, da? Deci e ceva serios, din punctul tău de vedere, cel puțin. Pentru alții dintre voi poate să fie vorba nu neapărat despre iubire, ci poate să fie vorba despre partea financiară. Este mult mai logică aici pentru zona
terenală din care face parte Fecioara, pentru că este o zodie de pământ. În luna octombrie să primiți vești să vă reîntoarceți la un loc de muncă pe care l-ați avut în trecut. Și aici e vorba despre semnarea unui contract. Poate fi un contract de lungă durată, cel puțin un an de zile ar putea să fie aici pentru unii dintre voi. Sau pur și simplu nu neapărat un contract de muncă, ci poate fi vorba despre o asociere sau o colaborare din punct de vedere financiar, bineînțeles, cu o altă persoană, n-aș spune instituție, aș spune o altă persoană. Interesant. În subconștientul tău, cavalerul de spade, un alt cavaler. Cavalerii sunt acțiune, dragii mei. Hai să vedem cu ce vine. Cu nebunul și cu soarele, wow! Ești pregătit, îmi vine să zic. Fecioara e pregătită e pregătită psihic, e pregătită energetic, e pregătită fizic, e pregătită din toate punctele de vedere să o ia de la zero. E pregătită să se deschidă, e îndrăjită, îmi vine să spun, să se deschidă către un nou fel de a fi, o nouă viață, o nouă locație, o nouă colaborare, o nouă de toate, da? Tot ce am zis până acum. O nouă relație, în cazul în care nu sunteți singur, o nouă dinamică a relației. Poate fi vorba despre asta. Un punct și de la capăt. În viața multora dintre voi, pe diferite arii, bineînțeles. Însă totul îmi vine să spun că pleacă de la tine. Acea învârteală, că de aia mi s-a făcut aici, acea învârteală în cerc despre care am vorbit mai devreme, poate avea legătură cu ceea ce s-a declanșat în tine acum sau ceea ce se va declanșa în tine în această lună, pentru că îți dai seama dacă vin informații sau ai rumegat tu îmi iese în spaniol acum, timp de o perioadă de timp ai tot rumegat anumite evenimente, situații, informații care au venit către tine, le-ai rumegat și acum, într-un fel sau altul, le-ai așezat în tine și de-aia vedem cheful ăsta de eliberare și de punct zero și de început, da? Energia nebunului poate aduce un soi de risc sau e ca și cum îmi asum riscurile, da? E o decizie luată, hai să spunem, foarte coerent, mental și realist, da? Fecioara nu ia decizii de-astea dezlegate. Nu. Fecioara e foarte strategică. Din punctul meu de vedere, e cea mai strategică dintre toate semnele zodiacale, Fecioara. Acum, este luată cu bună știință această decizie și riscurile sunt asumate cu bună știință? Da. Ești accelerat. Aș spune să încerci nu neapărat să te frânezi, ci să te ții un pic în frâu, pentru că e foarte multă energie debordantă aici. Nu este specific. Cumva vine să spun, nu prea știi cu ce se mănâncă viteza asta atât de mare pe care o simți înăuntrul tău. Nu neapărat că nu știi cu ce se mănâncă, e vorba despre ok, iau încet, că există și anumite riscuri. Poate tu ți-ai calculat foarte bine traiectoria, ți-ai calculat foarte bine rezultatele, însă aici avem factorul surpriză. Eu nu pot să nu văd această energie. Poate exista surpriza ca lucrurile să nu iasă așa cum tu ți le-ai socotit. Da? Avem nebunul de 2 ori, vorbim despre risc de 2 ori, încercați să o luați încet, nu pe repede înainte, de-aia spun. Un soi de balans între când mă prind de viteza
Da? Să știu să înfig picioarele în pământ și să zic ok, stai, privește realitatea, evaluează dacă e bine sau nu, e bună sau nu viteza asta, da? Nu îmi vine fraza acum care o spun de obicei cu graba strică treaba, nu. Nu e vorba de stricatul niciunei trebi aici. Însă e vorba despre pot exista situații neașteptate sau anumite surprize care să nu te satisfacă, da? Să nu-ți placă. Ups, în trecut aveam 8 de spade. Ok, în trecut ce înseamnă? Ultimile 3 luni de zile, dar poate să fie un trecutul mai îndepărtat pentru alții dintre voi. Vorbim despre un blocaj. Da, un blocaj, o stagnare, o indecizie poate fi pentru că 8 de spade ne arată liberul arbitru. Situația în care te-ai aflat nu a fost una plăcută, însă nici n-ai făcut mare lucru să ieși de acolo. Nu ți-ai folosit liberul arbitru, pur și simplu te-ai complăcut într-o anumită situație care nu a fost satisfăcătoare, a fost inclusiv dureroasă probabil pentru unii dintre voi. Această situație poate avea legătură cu o persoană din trecutul tău, o persoană care, nu știu, aici putem să vorbim despre multe lucruri. Poate fi o persoană care te-a reprimat din punct de vedere emoțional sau tu te-ai reprimat, sau o persoană care ți-a indus multe traume, nu știu, te-a traumatizat, da, în trecut. O persoană care te-a făcut să nu mai crezi în iubire, să nu mai crezi în sentimente, să nu mai crezi în emoții, să nu mai crezi în, nu știu, în fericire. Da? Însă, e de domeniul trecutului. Da? Faptul că te văd deschis să o iei de la zero, faptul că te văd deschis să începi o nouă viață în altă parte, pentru că are legătură cu distanța aici. Nebunul indică distanță, aventură, deschidere și așa mai departe, fără frică. Optul de bâte înseamnă distanță, roata norocului înseamnă distanță. Avem 4 cărți care ne vorbesc despre. Avem 2 cavaleri care înseamnă acțiune, da? Avem imaginea alegerilor. Mă lasă să înțeleg că unii dintre voi aici poate fi foarte bine vorba despre o distanță sau o mutare sau ceva de genul. Poate fi vorba și despre, pur și simplu, pentru alții dintre voi o altă variantă ar fi în luna octombrie sunteți mult mai comunicativi, nu știu, vă puneți pe site-uri din astea în cazul în care sunteți singuri, pe site-uri de astea de socializare, fie Tinder, Minder și alte chestii, că nu știu cum se numesc în românește, da? Plataforme de astea de ați găsi un partener de viață, fie vorbim despre conversații mult mai tupeiste din partea ta cu partenerul de viață pentru a face un soi de pact între voi ca relația voastră să evolueze. E ca și cum punctul zero din viața noastră în care hai să vedem ce facem, cum vrem să fie pe viitor relația noastră, da? Acum putem să alegem cum să acționăm pe viitor în ceea ce ne privește. Vorbim despre întâlnirea unei persoane în cazul în care sunteți singuri, vorbim despre evoluția relației voastre în cazul în care alegeți să investiți în relația voastră, da? Și voi și celălalt, nu doar voi, atenție. A crede că veți reuși în sfârșit să... Da, a crede cu credința aia copilului, nu? Nebunul este imaginea copilului. Cred că acțiunile mele mă vor duce la fericire. Cred că decizia pe care o iau în această lună mă va duce să, în sfârșit, să ajung să trăiesc ceea ce eu îmi doresc. În viitor, 5 de monede. Ok, 5 de monede ne arată
hai să spunem așa, pagubă, nu neapărat sărăcie, vom vedea ce clarificări ies, însă centrul de monede este cartea singurătății, a abandonului, a fricii de abandon, a fricii de sărăcie, a pierderilor, a umilinței într-un fel sau altul, da? Hai să vedem de ce. De ce a apărut această carte aici? Se repetă. Wow! Ok. Singura explicație pe care o am aici este datorită acestui factor surpriză sau acestei repetitivități. Că este vorba despre o repetiție. Fie că tu, ce se repetă în viața ta în această perioadă, în luna octombrie, poate avea legătură cu, după cum am spus mai devreme, modul în care tu comunici lucrurile, modul în care tu începi lucrurile, modul în care probabil dacă ai zvâcul ăsta de repede înainte, grăbești lucrurile, le începi în forță și după aia face fâs cumva. Și aici e vorba despre, ok, ai nevoie să faci o schimbare în ceea ce privește lucrul ăsta. De ce? Pentru că în următoarele 3 luni de zile, indiferent că aici imaginea este una ok, în trecut vedem că te-ai complăcut în anumite situații, n-ai făcut mare lucru, ai stat așa cumva să treacă dezastru și poți să faci același lucru, pentru că e un obicei. Eremitul este cartea ta. Fecioara se ocupă în astrologie cu zona rutinei. Obiceiurile pe care le avem. Obiceiul pe care îl ai ca eremit aici, da? Pot avea legătură cu tind mereu să, din cauza fricilor pe care le am, tind să pierd mai mult, tind să mă izolez, tind să mă răcesc, tind să mă detașez, tind să fac orice în afară de a-mi continua, da? Continua zvâcul ăsta pe care l-am când încep ceva. Nu te ține prea mult energia asta nebunului, îmi vine să spun. Poate că asta ar trebui să observi. Ești foc și pare la început, însă după aia te desumfli foarte repede și ajungi la ravul pe care îl aveai dintotdeauna. Poate fi vorba pentru unii dintre voi din punct de vedere emoțional sau relațional, să zicem așa, dacă vorbim despre iubire, poate fi vorba despre faptul că ajungi din nou să cazi, să te lași ori traumatizat, umilit și așa mai departe, cum ai făcut-o în trecut, da? În cazul în care, hai să presupunem că ești singur și vei găsi în această lună, nu știu, apare cineva în viața ta, te pui pe Tinder, Minder și așa mai departe, începi să conversezi, wow, m-am îndrăgostit, bla bla bla, ne vedem, ce frumoasă e dragostea, suntem fericiți, nu durează 3 luni de zile și cad în capcana, din nou, a umilinței. Ori îl las pe celălalt să mă calce în picioare, nu la propriu, la figurat, da? Să mă umilească și să, nu știu, să spună numai lucruri urâte despre mine și eu accept așa, tac din gură, că mă simt într-un fel sau altul înjosit atât de tare încât zic că, păi da, normal că am ajuns la vârsta la care am ajuns și trebuie să tac să înghit. Nu știu, aici e o chestie de obișnuință, o chestie de învățată, da? De-aia spun că din start are legătură cu un factor surpriză, nu știu care o fi pentru fiecare dintre voi. E vorba despre a ști să-ți alegi partener de viață, în cazul în care vorbim despre cei singuri. În cazul în care vorbim despre cei care aveți o relație deja, dragii mei, totul este frumos, pozitiv, după cum am descris până acum. Factorul surpriză poate fi
că atunci când se ia decizia să porniți relația, să reporniți, să reluați relația de la zero, din punctul zero, sau să vă mutați în altă parte, în altă țară, în alt oraș, sau să faceți anumite schimbări în relația voastră, schimbările vor ține foarte puțin timp pentru că atitudinea ta nu va fi de implicare totală, ci va fi tot acea atitudine de obișnuință. Voi face tot ce am învățat în trecut. Adică pot să devin victimă sau să mă complac în a fi victimă, sau pot să ajung să cred cu tărie că eu mai mult de atât nu pot, domne. Da? E vorba despre a vedea anumite detalii. Priviți în detaliu, că voi sunteți bolnavi de astea. Priviți în detaliu propria obișnuință de a fi într-un fel anume. Trebuie schimbat aici. Despre asta e vorba, da? Degeaba schimb locul, că nu schimb norocul. Nu e despre asta. Schimb locul, dar năravul ei tot pe al tău. Năravul vine după noi, dragii mei. Da. Provocarea. Cavaler de cupe. Ok, alt cavaler. Provocările, într-un fel sau altul, sau luna octombrie pare că este despre acțiune în ceea ce vă privește. 8 de bâte se repetă. Foarte tare. Și 4 de cupe. Cred că ești provocat să treci la acțiune, dar o acțiune din aia, hai să zicem, sufletească, ca și cum, Doamne, trebuie să mă privesc, trebuie să mă deschid, trebuie să învăț ceva nou, trebuie să învăț să observ, trebuie să învăț să simt și să-mi înțeleg emoțiile într-un fel sau altul. Să înțeleg ce se întâmplă în mine, de ce am obiceiurile astea de a fi prăpăstios, de ce am obiceiurile să mă las călcat în picioare, de ce am obiceiul să devin din nou, nu știu, victimă. De ce am tot timpul obiceiul ăsta? E pe partea emoțională, ești provocat să cauți acolo. Ești provocat să analizezi și ești provocat să, îmi vine să spun, să vorbești despre ce se întâmplă. Acum eu nu văd o altă conotație care să-mi spună, să-mi transmită, să-ți transmit ție să mergi la terapie. Nu. Sunt foarte multe lucruri, avem acces la atât de multe informații în ziua de azi încât putem singuri să evaluăm, putem singuri să ne autoanalizăm, putem singuri să ne înțelegem sentimentele și emoțiile și să ajungem la o concluzie. Putem singuri să facem schimbări. Nu trebuie neapărat să mergem la terapie, dragii mei. Eu n-am făcut măcar o oră de terapie în viața mea, oficial vorbind, dar nu m-am dus la terapie. Însă am băgat atâta psihologie în mine și toate lucrurile astea care pe mine mă duceau și pe mine în stări de genul ăsta, pentru că toți le avem, da? Toate fricile și toate astea mi le-am rezolvat încet, încet cu ajutorul psihologiei pe care am citit-o și a articolelor pe care eu le-am citit și a cum se spune, a materialelor pe care le-am ascultat și așa mai departe. Aici e vorba despre asta. Ești provocat să fii tu cu tine, să stai de vorbă tu cu tine, să vezi care sunt emoțiile și de ce sunt așa, să vezi de unde se trage nevoia asta de a, nu știu, de a fugi, de a te izola din frica de abandon, poate fi și asta, că renunți repede la o relație sau cazi în a fi victima celuilalt, sunt lucruri care trebuie evaluate, văzute la tine și rezolvate, tu cu tine. Surpriza, steaua. Steaua înseamnă vindecare, steaua înseamnă autenticitate, înseamnă intuiție, inspirație, vindecare,
împăcare, ce mai vreți să vă zic. Avem caleașcă și avem 9 de cupe. Surpriza este una plăcută, aș spune, dar nicio surpriză, hai să spunem așa, indiferent cât ar fi de plăcută și să zicem așa, surpriza este vindecarea, este autenticitatea, este sinceritatea, este, nu știu, împăcarea și așa mai departe, ce am zis mai devreme. Poate fi, dar nu e așa că dacă stăm să ne gândim concret sau realiști, da? Nu există niciun soi de surpriză de genul ăsta care să ne schimbe viața dacă noi nu depunem niciun fel de efort. Dacă noi nu luptăm să ne vindecăm, să ne împăcăm cu noi înșine, să ne să fim cât mai sinceri cu noi înșine, cu cei din jur, bineînțeles. Da? Nimic nu se întâmplă. Așa că, aici e ca și cum puneți, depune toată energia de care ești capabil și tot curajul ăsta pe care îl văd aici și tot zvâcul ăsta despre care vorbeam în a te, nu a te repara că nu ești stricat, în a te elibera și vindeca de fricile astea ca bagaj pe care îl ai, în care pare că după o perioadă de timp cazi. Da? Tu ai nevoie aici să devii, să lupți să fii, să lupți să te vindeci și să lupți să devii din ce în ce mai sincer și autentic. Dar nu vorbim de autenticitatea asta care se vorbește în spiritualitatea asta, flower power. Nu, când vorbim despre autentic, Doamne, eu sunt autentic și cu căcaturile din mine, mă scuzați, da? Și cu fricile mele, bineînțeles că nu am cum să le ascund sub preș. Însă le caut o soluție, nu stau în ele, da? Nu le ascund, nu stau în ele. Le caut soluție. Mă analizez și autoanalizez până dau de motivul pentru care eu mă simt în halul ăsta. Sau eu devin victima celuilalt în halul ăsta. De 2 ori 5 de monede în același loc, da? Așa că aici e vorba despre autenticitatea aia. Recunosc și bunul și rău în mine sau fricile și lupt pentru mine, lupt pentru sănătatea mea, lupt pentru eliberarea mea, lupt pentru mine până la urmă, da. Concluzia, 2 de bâte. 2 de bâte e o carte pozitivă care ne spune, haide, puneți ambiția. Regină de monede. Ok, vrea să sară și asta, o luăm. 8 de cupe și 7 de spade, foarte tare. Concluzia este una pozitivă, 2 de bâte, ne arată, hai să spunem așa, sunt în punctul 0 al vieții mele în care am tot ce-mi trebuie, dar vreau altceva, un nou orizont, un nou plan de viață, o nouă, nu știu, cum am zis aici, poate mutare, poate, nu știu, aici e vorba de a contempla noi orizonturi, da? Concluzia este de ambiție, sau cel puțin se spune fii ambițios, fii realist și stai cât mai departe de măști, de falsitate, de minciună sau autosabotaj, păcăleală, în privința, de ce nu, fricile astea. Frica, dragii mei, frica acționează întotdeauna ca sabotor în interiorul nostru. De ce ți-e frică de a nu scapi? Știm. Toate proverbele astea au un sens. Nu au fost puse așa sau inventate de oamenii, de strămoșii noștri de pomană. Nu. Toate au un sens. Dar dacă nu ne căutăm și nu ne auto-inspecționăm, da, aici e vorba despre asta. Fii mai ambițios. Nu mai fi tu atât de băiat bun și fată bună. Pune mâna și fugi de tot ce vezi că are mască.
Fugi de tot ceea ce vezi că te trage în jos și te ține în frici. Fugi, dar nu e vorba de fugă, e vorba despre, doamne, eu văd realitatea, conștientizez, ok, îmi pun ambiția. Du-te, domne, de aici că nu mai stau de vorbă cu mincinoși, te-am mirosit, nu mai stau de vorbă cu tine, nu-ți mai dau nicio altă șansă, nu, da? Deci aici e vorba despre, ok, când știm că trebuie să punem piciorul în prag, punem piciorul în prag, pentru că de aia zice că să facem eforturi să fim autentici. Falsitatea n-are ce să mai caute în viața noastră, a tuturor, nu doar a voastră, da? Cam asta e. Foarte tare luna octombrie, Doamne, ce etalări au ieșit toate. Da, nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!